Bună dimineața de aici din Hiroshima. Acesta este un loc pe care nu îl vizitezi doar ca turist, ci să înțelegi ceva mult mai profund despre Japonia și despre istorie. Hiroshima, un oraș al Japoniei care a devenit cunoscut în toată lumea în 1945. Dar ce m-a surprins pe mine cel mai mult este că astăzi nu simți doar istorie, ci viață normală. Vă arăt Hiroshima exact așa cum este ea, acum, în momentul de față. Haideți cu mine să explorăm Hiroshima. Hiroshima nu este doar un nume din manuale, este un loc care a renăscut complet. Pe 6 august 1945, la ora 8:15 dimineața, Hiroshima a devenit primul oraș din lume lovit de o bombă atomică. Aproximativ 140.000 de oameni și-au pierdut viața până la finalul acestui an. Singura clădire rămasă în picioare, relativ aproape de epicentru, este acest Atomic Dome. Astăzi este păstrat exact așa cum a rămas, ca simbol al păcii. Ce este incredibil aici este contrastul. Același loc care a trecut printr-o distrugere totală este astăzi plin de viață, verde și liniște. Este greu să crezi că un oraș atât de calm a trecut prin așa ceva. Ce îmi place în Japonia este că fiecare oraș are propria lui versiune de mâncare. Așa era înainte să devină această ruină. Scuzați fața, sunt puțin cam obosită deoarece azi noapte nu am dormit foarte bine, pe la 10:30 așa seara eram la spa hotelului unde am fost cazată și a început cu tremurul. Sinceră să fiu, eram la etajul 12 și, mă rog, am avut așa un fel de panică. Nu am putut să dorm foarte bine. Am stat cu grijă, dacă mai vine unul și tot așa. Dar totul s-a terminat cu bine, doar că nu am dormit cât trebuie. După cum vedeți, Hiroshima nu este doar istorie, este și un oraș complet normal, modern și plin de viață. Interesant. Trecutul și prezentul coexistă în același loc. După 1945, Hiroshima a fost reconstruită complet. Astăzi este un oraș modern cu peste 1 milion de locuitori. Asta este strada faimoasă, Hiroshima Hondori Street. Încerc să găsesc un okonomiyaki. Și hai noroc. Aștept să vină okonomiyaki. Bun.
Vaporașul ăsta de aici sunt 500 de ieni de persoană. Astăzi vreau să experimentez o căruță dintre aia, să mă ducă până la unde este templul acela în apă.少々お待ちくださいね。あ、正面立っていただいて。ご紹介くれました。私、石丸優と申します。はい、まるちゃんでお願いします。今から1区間1キロのコースを12、3分かけて神社入り口までご案内いたします。行ってきます。通りでうまいなと思いました日本語が。出身はどこなんですか？出身どこに住んで、あ、ルーマニア。ルーマニア。ほうほうほう。今日晴れてよかったですね。そうです。私晴れ女できっとそうなるって思ったよ。今週1週間ずっと雨ですよ、広島。いたします。列ってあって言われてます。なんであの山、女神の横側に見えるんですけども、わかります？見えます？あれ屋根の下の黒い額縁みたいなのわかりますか？今日はお泊まりですか？はい。おお。わあ、でっか。宮島内ですか？いや。
かわいい。鹿さんがお出迎えしてくれてます。疲れてるかな。日向ぼっこかな。眠そうですね。広島って日本三大酒どころで有名で、ちょっとここから遠くなるんですけど、西条ってあたりが酒蔵が多くて。ここら辺からだんだん日本三景っぽく。ずく流し込んで樹脂で固めるみたいな作業しました。本当は木丸々1本使うのがいいんで。ご料金の方がお手になります。 Aici soarele și e cald. Vreau să vă spun că există locuri în Japonia care par ireale. Și Miyajima este unul dintre ele, o insulă unde cerbii umblă liberi și o poartă uriașă pare că plutește în ocean, dar astăzi este apa trasă. Și sincer arată mai bine decât în orice fotografie. Trebuie să cumpăr bilet, 300 de yeni de persoană pentru adulți. Mi-am cumpărat bilet, 300 de yeni. Aici e mai răcoare. Ui, s-a pus căldură. Ai, ce frumos este. Superb. Am luat o hartă în engleză și deci poarta asta roșie se numește Otori. Otori, da? Ok. Haide să păcat că s-a retras apa. Îmi place enorm aici. Ce frumos este. Ce mă bucur că am venit. Și ca să nu mai spună lumea că vorbesc numai în spatele camerei, intru în față, îmi vedeți pe mine în loc să vedeți superbitatea asta.
Sake. Ce rece și gustul e super, super. Să mă dau pe ochi. Hai să mă dau. Da, că m-am dat. E rece. Stai să mai trag o tură. M-au intrat câteva palme cu apa asta. M-am trezit. Acest pod, Kintaikyo, se află de fapt în Iwakuni, nu departe de Hiroshima. Construit în 1673, este renumit pentru cele 5 arcade din lemn, îmbinate fără niciun cui sau șurub. Ce-i drept, sunt două lucruri care nu prea îmi convine mie, și anume că astăzi nu am putut să urc sus pe munte cu rope-way, zice că are mentenanță. 1. Și 2, poarta aceea roșie, Otori, nu este în apă. Dar în schimb, cât despre vreme, sunt norocoasă, pentru că doar ieri ce-au trecut 2 taifunuri pe aici. Deci nu am crezut că o să pot să ajung de dimineață cu zborul, pentru că uneori se anulează, dar uite că a fost să fie să ajung aici. Și doar ce am spus de apă și ia uitați, a început să vină apa super tare. Păi nu plec de aici, mai stau puțin, că vreau să prind o fotografie ca lumea. Mai multă rapiditate. Ce frumoasă este, foarte.
でどこ？Eu vreau să-mi cumpăr o înghețată cu jeleu, dar este cu cafea și costă 650 de ieni. Gustul ăsta de cafea nu mănânc afară de frică. Sincer. Și am văzut la mulți că îmi deranjează când mănânc ceva. Așa că prefer să mănânc înainte. Super bună asta. De altfel, nu am avut parte nici de sunset, tot datorită vremii, dar m-am mulțumit că nu mai plouă. A ieșit la un moment dat chiar și soarele, ceea ce m-a bucurat enorm. Magneți, uite ce frumos e ăsta, 500 de ieni, mișto.
Facem un tur al camerei și bineînțeles o să vedem ce priveliște avem. Asta mă interesează în principiu. Oh, super frumos! Aici este baia cu dușul, dar eu o să mă duc la piscină în seara asta. E destul de mare. E ok. Și cred că aici e toaleta. Da. Frumos. Și ce mai este aici? Oglindă. Aici este oglindă. Cu nu știu ce aparat e ăla, cred că e pentru apă. Am aici și o mașină de cafea. Să vedem ce... Aha, ok. Să iau trenul în 2 stații, să vedem unde ajung, deși sunt foarte obosită, dar hai să vedem. Am decis să nu mă mai duc la piscină pentru că trebuie și din aia de pus pe cap și astea nu am luat la mine așa ceva și nu am decât costum de baie. Așa că renunț. Și nu mi s-a părut foarte interesant oricum. Aștept tramvaiul, ia uitați ce coadă e aici în stația Hiroshima. Stația e destul de frumoasă, curată și luminoasă. Doko desu ka? そうです。ありがとうございました。 240 de yeni, 3 stații. Foarte interesantă străduța. Nu știu ce are strada asta, dar o explorăm împreună. Foarte multe restaurante, cluburi, cred. Străduța asta e foarte colorată, foarte vibrantă, însă eu mă întorc în cameră. 1300 de în taxiul să mă aduc înapoi aici, că nu am mai avut energie să mai iau tramvaiul, să aștept pe el și să ajung. Nu mai pot.